Fraților, astăzi o să mergem într-o poveste din Gulagul sovietic. Mai exact, povestea unui manuscris, pe de o parte înfiorător, pe de o alta extraordinar, al unei supraviețuitoare a deportării din Siberia, Anița Nandriș-Kudla, care în cel de-al doilea război mondial a fost ridicată fără motiv într-o noapte din satul ei din Bucovina de Nord, despărțită de soț, pe care nu avea să-l mai vadă niciodată, și trimisă în pustiu, în foamete și ger, forțată să muncească ca un sclav, alături de cei 3 copii ai ei, de unde, numai Dumnezeu știe cum, s-a întors teafără după exact 20 de ani. Așa se și numesc memoriile ei, 20 de ani în Siberia, amintiri din viață. Carte care a fost ținută ascunsă în perioada comunistă și a văzut lumina tiparului abia după Revoluție, la editura Humanitas, reeditată de nenumărate ori și tradusă în mai multe limbi internaționale. Monica Lăuvinescu a spus, citez, cartea aceasta, care nu numai că se cere neapărat citită, dar ar merita să fie așezată prin biblioteci, într-un raft al clasicilor, descrie unul din cele mai cumplite destine. Pentru că da, este vorba de un destin tragic, o mărturie brută și plină de emoții a unei femei simple despre teroarea îndurată de regimul atroce stalinist. Este o poveste a eroismului, a familiei, a îndurării și a luptei, a credinței deopotrivă, dar și a felului în care omul reușește să aducă efectiv iadul pe pământ. Să o cunoaștem deci pe protagonista noastră și să aflăm prin ochii ei ce a însemnat Gulagul sovietic. Anița de la primul la al doilea război mondial. Anița Nandriș s-a născut în 1904 și a crescut într-un sat din apropiere de Cernăuți, Mahala, atunci partea Austro-Ungariei. A fost singura fată dintr-o familie de 7 frați. Părinții ei, țărani din Bucovina de Nord, aveau pământ și creșteau animale, erau gospodari și astfel familia o ducea bine pentru acele timpuri. Din păcate, primul război mondial a marcat viața pentru totdeauna. Linia frontului dintre puterile centrale și Imperiul Țarist a trecut de la mai multe ori peste satul lor, iar venirea rușilor în 1917 a adus numai suferință. Întâmplarea traumatizantă care a marcat copilăria Aniței a fost atunci când 3 muscali au intrat în curtea lor să le ia cai. Mama ei, rămasă cu copiii mici acasă, pentru că tatăl și băieții mai mari erau duși pe front, s-a opus și a fost bătută cu bestialitate. În urma episodului a rămas la pat toată viața. Această nenorocire a schimbat și viața Aniței, pentru că de atunci ea s-a dedicat îngrijirii mamei ei și nu a mai mers la școală, rămânând cu doar 3 clase primare. Pe la 16 ani a început să fie curtată de un băiat din sat, însă fiind încă tânără, nu s-a grăbit să se mărite. Nici taică-su nu dorea să-și găsească pe unul de-a locului, ci să o dea după unul mai înstărit, dintr-o zonă învecinată. Totuși, familia s-a sfătuit și s-a gândit că cel mai bine era ca fata să rămână aproape de mama ei. Așa că după un an, Anița s-a căsătorit cu Chirică Kudla și au primit de la părinții mirelui doar 2 hectare de pământ și la fel din partea tatălui ei, care a mai adăugat la zestre o vacă cu vițel și vreo 4 oi. Tinerii s-au mutat într-o dugheană veche și goală, unde, încet, încet, cu multă muncă, și-au făcut un cămin adevărat. Am deschis ușa, am intrat în casă ce să vezi nimic, nici pat, nici masă, nici scaun, nici laiță, 4 păreți goi. Noi nu am pretins mai mult nimic, ne-am gândit la Dumnezeu ca să ne ajute să biruim toate greutățile și ne-am început încet de mica noastră gospodărie. Dar în timpul ei sta trecut, nu am uitat nici de mama mea. În fiecare zi eu am fost la dânsa și am căutat totul ce a trebuit. Cuplul s-a pus pe picioare muncind pământul, crescând animalele, vânzând din ele și cumpărându-și astfel orice aveau nevoie. Au venit pe lume apoi și copii, 3 băieți, iar pentru a-i fi mai ușor să o îngrijească, Anița a luat-o pe maică-sa în gospodăria ei. Și uite așa, casa s-a mărit și cu toate că nu era ușor, pentru că era de muncă, de dimineață până seara, fără oprire, având și plozii de crescut pe lângă grija maică-sii, ei erau fericiți, în liniște și pace. Însă n-a durat mult. După pactul Ribbentrop-Molotov și apoi ultimatul sovietic din iunie 1940, românii se retrag din Bucovina de Nord și rușii se întorc în satul lor. Aici are loc o decizie total nefericită. Fiind conștienți de duritățile care urmează, cei mai mulți de-ai locului au vrut să se refugieze în România, în Vechiul Regat, cum era numit, și inclusiv familia lor pleacă la Cernăuți, apoi spre graniță. Dar în ultimul moment hotărăsc totuși să rămână. Asta din cauza lui Chirică, soțul ei, căruia nu-i venea să-și lase toată agoniseala și munca de izbeliște. El credea că nu mai sunt ca în primul război mondial, că rușii nu o să se mai comporte totuși atât de barbar. Lecție de reînvățat, inclusiv în 2022. Și lumea va fi lăsată să-și vadă de treabă. Și a preferat să stea la casa lui decât să umble prin lume, fără noimă, fără nicio siguranță, bașca și cu copiii după el.
Anița și fratele ei, Florea, care plecaseră înainte și așteptau și pe restul, nu puteau uita copilăria lor traumatizantă și nu voiau cu niciun chip să se întoarcă. Dar așa de stăruitor a fost Chirică, care a plâns și s-a gelit de mama focului, că până la urmă a convins-o pe nevastă sa să facă cale întoarsă. Eu nu l-am văzut să-i curgă lacrimi din ochi așa ca atunci. Eu nu mă dam nici într-un chip să mă întorc înapoi. Parcă inima îmi spunea nu te întoarce, că nu faci bine, dar până la sfârșit m-a făcut bărbatul să-l ascult, văzându-i atâta lacrimă. Dar mult mai bine era dacă nu-l ascultam și pentru dânsul și pentru mine cu copiii. Florea, fratele, pleacă totuși la București. Și nu oricum, ci lăsându-și în urmă nevasta, copiii, automat prin hotărârea Aniței și sora și mama. A fost o decizie pe care cei rămași au condamnat-o, pentru că ei erau cu toții o familie unită, iar ruptura a fost dureroasă. După ani și ani, băiatul lui Florea, și anume Gheorghe Nandriș, cel care, veți vedea, a adus manuscrisul Aniței în România, a povestit în detaliu în capitolul În loc de postfață plecarea tatălui său, cum ceilalți au încercat să-l convingă să se întoarcă cu rugămini și cu vorbe grele, spunându-i că dacă pleacă, din gospodar va ajunge servitor. Florea le-a răspuns așa: judecata voastră este slabă și îmi pare foarte rău că nu vreți să mă ascultați. Eu unul nu mă întorc pentru nimic în lume. Ochii s-au umplut cu lacrimi și nu a mai putut vorbi, decât a spus: îmi pare foarte rău, dar altceva nu pot să fac dacă nu mă ascultați. Rămâneți cu Dumnezeu, eu plec. Le-a răspuns cu demnitate: la ruși nu sunt gospodari, sunt colhoznici și chiar de-ar fi, prefer să fiu servitor la român decât gospodar la ruși. Și așa s-a scris istoria. Unii au plecat, iar alții, creduli sau fricoși, depinde de caz, au rămas. Și nu a durat mult până s-a dezlănțuit iadul și rușii au început să-și arate adevărata față. În fiecare noapte, de exemplu, o mașină neagră se oprea aleatoriu în fața unei case și ridica oameni nevinovați care dispăreau fără să se mai știe nimic de soarta lor. Avea miliția o mașină neagră acoperită și închisă, fără ferești. Venea în timpul nopții, intra în casă și lua pe om așa ca pe o pradă, fără să știe ceva, să fie amenințat cu ceva, să fi fost chemat la cercetări. Absolut pe neștiute lua pe om, îl punea în mașină și nu știa nimeni unde îl duce. În fiecare noapte ridicau câte un bărbat sau doi, băgând groaza în toată lumea. Au început chiar cu primarul, care era fratele lui Chirică. Iar pe Chirică l-au trimis să care prun sau lemne și, ca familia să nu pățească ceva, se ducea sărac oriunde rușii îl trimiteau, de lipsea și cu săptămânile de acasă. Își plătea toate dările, chiar dacă depășeau de cele mai multe ori puterea unui om obișnuit. Toți erau speriați și se trăia ca într-un soi de lagăr, fără vreo umbră de veselie sau speranță. Sărbătorile erau ca înmormântările. În această lume sinistră, Chirică își convinsese familia să rămână. Iar mulți au început abia acum să-și dorească să plece, însă a fost mult prea târziu, iar orice spirit de revoltă a fost înăbușit din fașă. Cam pe la jumătatea lunii ianuarie 1941 s-a strâns tineretul. Flăcăii și bărbații, tineri însurați, poate peste 100 de persoane, și au plecat într-o noapte pe Valea Prutului. A trecut granița în România printr-un sătișor care se chema Lunca. În noaptea de 6 spre 7 februarie 1941 se formează al doilea grup de tineri, de peste 400 de persoane, atât din satul Mahala, majoritatea, cât și din satele vecine. Doar că de data asta cineva îi trădează și, la graniță, sunt secerați de gloanțe, supraviețuind foarte puțini, iar din aceștia cam toți fiind duși la închisoare. În general erau bărbați de 30-40 de ani, dar și tineri de 16-18. Iscoada așteptată nu a mai venit, așa că au plecat singuri spre graniță. Fără călăuză, bâșbâind în întuneric, au fost așteptați de ruși care au început să tragă în ei fără milă. Au supraviețuit vreo 40 de oameni din cei 400, iar morții au fost aruncați în gropi comune. Cei grav răniți au fost și omorâți, direct cu lopețile. Apoi, din februarie până în aprilie, rușii au terorizat oamenii care mai rămăseseră în sat. Chemau familiile celor care au încercat să fugă la cercetări, îi trimiteau forța la muncă, semănând atâta groază încât nimeni nu se mai împotrivea. În mai au venit mai multe mașini și milițieni care au făcut liste cu cei care aveau pe cineva care trecuse granița și au început să-i ridice. Au trecut vreo 26 de ani de atunci și acum sunt cu condeiul în mână să pun aceste cuvinte pe hârtie. Mi se urcă părul în sus și îmi mărg furnici prin tot trupul când îmi amintesc de momentele acelea. Când a început să scoată lumea din casă, să o încarce pe mașini, s-a început cu un zgomot prin sat de îți părea că e sfârșitul lumii. Se urla,
se răhnea, copiii țipau toți cu lacrimi în ochi văzându-și părinții luați pe sus fără să știe încotro se îndreaptă și ce așteaptă dacă îi mai așteaptă ceva. Atâta groază și tristețe nu mai văzuse nimeni până atunci. Oamenii nu puteau decât să accepte ce se întâmplă, ascunși fiecare pe unde apuca. Nu mai vedeai pe nimeni pe la geamuri sau prin curți, de parcă cei rămași nu mai îndrăzneau nici măcar să respire. Atâta liniște era. Deportarea în Siberia. În noaptea de 13 iunie 1941, după ce copiii adormiseră, Anița și Chirica au auzit câinele din curte lătrând. Rușii au tăbărât în casa lor și au început să caute prin lucruri după arme chipurile. Apoi le-au dat 15 minute să se pregătească să plece fără să ia nimic la ei. Când Anița a început să-și îmbrace mama, iar rușii au aflat că e bolnavă, le-au zis să o lase acasă. Grija pe care Anița i-o purta mamei ei era copleșitoare, iar dacă la început se gândea cum o să o care și cum sărmana o să supraviețuiască, acum era îngrijorată că bătrâna va rămâne singură și total neajutorată. Adinioară mă zbuciumam, ce am să fac cu ea la drum? Că i-a fi rămas sărmana ei tare greu, dar acum mi-e și mai greu în suflet și inimă. Cum să o las eu pe mama mea scumpă, bolnavă, fără nimeni lângă dânsa? Ea nu poate, sărmana, stăpâni singură, nu poate să facă un pas, să-și ia o lingură de apă singură. Dar dușmanii nu m-au lăsat mult să mă gândesc. Au împins-o cu forța pe Anița afară, apoi i-au urcat pe toți într-o căruță și i-au dus la primărie, unde era plin de familii ridicate forțat. Ulterior, au fost băgați toți în niște mașini, duși la gara din Sadagura, iar pe Anița și pe copii au aruncat într-un tren cu vagoane pentru vite, în care erau sute de oameni înghesuiți. După ce au închis ușile în urma lor, Anița a început să țipe și să plângă că trebuie să vină și bărbatul. Însă femeile din vagon i-au spus că bărbații sunt duși separat, că toate au fost despărțite de soților și atunci Anița a înțeles că este singură cu cei 3 copii și că stă doar în puterea ei să-i protejeze și să-i ajute să treacă prin toate cele ce urmau să vină. S-a uitat în jur și a văzut că erau peste 35 de suflete. Și-a așezat copiii lângă ferăstruica mică pentru a avea un pic de aer. O zi întreagă a stat trenul în gara la Sadagura. Au venit și din rudele celor luați, încercând să-i mai vadă pe cei dragi. Unii reușeau să se apropie de vagoane și să le dea ceva de mâncare celor din tren. Alții răgneau cerând să le fie eliberați. Era o înghesuială așa mare încât miliția nu a mai putut face față și a mutat trenul la câțiva kilometri în gara de la Lujeni. Au ținut oamenii închiși în tren de pe 13 iunie până pe 15 iunie, fără apă sau mâncare. Pe 15 au pornit spre Noua Suliță. Au trecut apoi Nistrul și au oprit în Șmerinca, unde li s-a dat o apă călduță pe post de ceai și o felie de pâine de om. O mică notă emoționantă. Când trenul s-a pus în mișcare, Anița și-a dat seama că vor trece și prin Mahala și a scris cu un creion chimic pe o batistă un mesaj în care ruga pe cel ce găsește batista să se ducă la frații ei să-i anunțe că mama lor a rămas singură. Când trenul a trecut prin gară, a aruncat batista pe geam și chiar dacă atunci Anița nu a știut, batista a fost găsită de niște copii și chiar a ajuns la frații ei, iar mama ei a fost salvată. Trenul a mers mai departe prin locuri străine, tot mai pustii și mai reci. Se oprea uneori în câte o gară unde primeau niște fierturi atât de scârboase încât cu greu le înghițeau. Au mers așa 20 de zile, timp în care unii leșinau, alții nebuneau sau chiar mureau. Aerul era greu, irespirabil. Anița și copiii mai scoteau capul pe geam ca să respire, dar cel mai greu de suportat era faptul că nu știau ce se va întâmpla cu ei. Se vorbea că mamele vor fi despărțite de copii și asta îi speria cel mai tare. După 20 de zile de chin, au fost dați jos din tren în apropiere de Omsk, în Siberia, unde au fost ținuți într-un lagăr încă 2 zile. Apoi au fost duși cu un camion într-un sat îndepărtat, unde s-au făcut liste și au fost împărțiți la munci, în special agricole. Aveau dreptul să cumpere doar pâine, 700 de grame cel care lucra, iar bătrânii și copiii 300 de grame pe zi. Atât aveau voie. Doar pâine și apă, iar pâinea era oricum prea puțină ca să le treacă foamea. La început, rușii se purtau odios cu ei, îi chinuiau, erau continuu nemulțumiți de munca lor, mai ales că cei veniți nici nu le prea înțelegeau limba. După un timp însă, văzând că sunt oameni harnici și după ce au început să comunice mai bine, lucrurile s-au mai liniștit. Femeile se mai puteau duce să mai capete alimente într-un sat vecin, dar pentru asta trebuiau să treacă printr-o pădure plină de animale sălbatice. Iar în sat nu erau deloc primite ok. Uneori și copiii de pe acolo aruncau cu pietre după ele, dar femeile îndurau orice, pentru că aveau nevoie de hrană pentru familiile lor. Multă frică și multe altele înduram, dar toate le dam la o parte și mă gândeam numai una: să-mi pot salva viața mea și a copiilor.
La scos cartofii participau și cei mici, iar ei mai reușeau să ascundă câte un cartof, îl aduceau acasă și făceau turte pe plită. Mai ascundeau și cereale în mâneci sau în încălțăminte. Băieții mai mari ai Aniței au început și ei să muncească și primeau câte 700 de grame de pâine de fiecare, iar uneori reușeau să mai prindă câte o pasăre sălbatică. A fost o iarnă infernală și parcă fără sfârșit, o iarnă de foamete și de frig, o continuă luptă până și pentru o fărâmă de mâncare. Dar au trecut peste toate încercările și au supraviețuit. În primăvara lui 1942 li s-a dat un pic de pământ, sămânță de cartofi, cai și plug și au simțit că au parcă ceva a lor. Dar binele ăsta nu a durat mult. Într-o zi a venit miliția, a încărcat vreo 10 căruțe cu oamenii de acolo și timp de aproape 2 săptămâni au mers peste câmpuri, prin mlaștini, prin apă, oprindu-se să se odihnească și să bea fierturi cu apă din bălți. Au fost lăsați pe malul unei ape unde au stat sub cerul liber încă vreo 5 zile, până a venit un vapor mare și a încărcat pe toți. Vaporul era destul de mare, dar era bucșit. Ne-a urcat și pe noi în vapor, ne-a înghesuit de ședeam ca peștele în poloboc. A mers aproape o săptămână. Am ajuns la un orășel care se chema Salihard. Aici ne-au descărcat pe toți și am stat vreo 3 zile. Pe urmă a început să ne împărțească. La împărțeală, familia Aniței a trebuit să continue călătoria cu vaporul spre nord până în satul Șuga, unde au mai stat 2 zile. Apoi au fost trimiși cu o bărcuță tot înspre nord și lăsați pe un mal unde nu era nimic. Nici o așezare, nici un om, doar sălbăticie. Nu li s-a spus nimic. De bună seamă că ne-a lăsat aici în pustiul ăsta, fără mâncare, fără niciun adăpost, ca să murim. Supraviețuirea în pustiu. După 2 zile și 2 nopți fără adăpost sau hrană, dormind pe cren și ferindu-se cu greu de țânțarii agresivi, bărcile rușilor s-au întors și i-au luat pe toți, ducându-i într-un loc cu un fel de case începute și în rest doar o pădure nesfârșită. După săptămâni pe drumuri, înghesuiți, flămânzi, speriați, au ajuns la destinație, într-un pustiu aspru și neprimitor, ca bonus întâmpinați și de o ploaie rece, de care nu au avut unde să se adăpostească. Au început să cârpească acoperișurile sau să sape bordei în pământ să poată rezista peste iarnă. Rația de pâine era din nou insuficientă și trebuia plătită, așa că cei în putere se duceau de dimineața până seara la muncă în pădure. Seara fierbeau apă cu sare și puneau frimituri de pâine în ea, iar asta era mâncarea. Anița nu a vrut să rămână în bordei cu copiii, căci acolo simțea că nu are aer. A ales să stea într-o casă împreună cu alte familii din sat sau din Basarabia ca să audă măcar limba românească. Lipsa hranei, frigul, mizeria, păduchii și munca istovitoare au început să ia vieți. Oamenii mureau de dizenterie în 2-3 zile. Era un ținut sălbatic în care trebuiau să supraviețuiască și fără o hrană decentă, fără haine necesare, un adăpost ok, iar de medicamente nu se punea problema. În octombrie 1942 s-a îmbolnăvit și Anița. Am întors capul către copilași și m-am uitat cu lacrimi în ochi la ei, cum dormeau sărmanii ghibuiți de foame și de frig. Am suspinat adânc că simțeam că se apropie ceasul să mă despart de ei. În foarte scurt timp devenise atât de slăbită că nu se putea mișca deloc și nici nu putea vorbi. Simțea cum se răcește, cum efectiv moare ceas cu ceas și vedea copiii plângând și nu putea face nimic. Oamenii din casa lor nu s-au mai dus la muncă în ziua aceea. Au rămas alături de ea, iar un bătrân a frecat-o cu tutun pe tot corpul, a învelit-o într-un țol, iar Anița a simțit că îi curge iar sângele prin vene. A început să simtă că îi se încălzesc mâinile și picioarele și a reușit măcar să-și ducă mâna la gură să mai înghită câte ceva. Așa a reușit să rămână în viață. Însă era atât de slăbită că nu se putea duce la muncă. Și cum altă hrană nu era decât bucățica de pâine zilnică care mai trebuia și împărțită cu copiii, slăbiseră toți de-abia îi recunoșteai. Carnea s-a topit pe noi, au rămas numai pielea și ciolanii. Puteai să numeri toate ciolănașile, vinile ședeau sub piele ridicate ca niște bichiuști. Am rămas numai scheletul. Cum vedeam odată prin cărți, ne uitam unul la altul și ne gândeam, aici e sfârșitul nostru. Totuși nu pierdeam nădejdea în Dumnezeu. După ce și-a revenit, pe Anița au scos-o forțat la muncă, chiar dacă nu mai avea mare putere. Băiatul cel mare murcea șer, iar cei mici se ocupau cu capcanele, unele rudimentare, făcute din ață, din care reușeau să prindă păsări. Făceau focul și pregăteau mâncarea dacă aveau ce. Cumva, deși tot mai greu, au reușit să treacă și peste acea iarnă. În primăvara lui 43, erau în viața acolo mai puțin de jumătate din cei aduși în vara lui 42. Odată cu primăvara a venit și dezghețul, iar pe Mitruță, băiatul cel mare, l-au luat la Șuga, la pescuit. Anița s-a rugat de ruși să o lase și pe ea împreună cu ceilalți copii să-l însoțească și până la urmă au plecat toți în acel sat pescăresc.
Mitruța a fost luat pe un vas de pescuit, Anița a fost repartizată la sortat pește, iar băieții mai mici o ajutau. Dormeau grămădiți într-un bordei plin de purici, flămânzi și chinuiți de mâncărime. După un timp i-au mutat într-o baracă mai de Doamne ajută, dar stăteau aici cam 70 de suflete adunate. Le dam câte o fărămitură de pâine la copii și ei o țineau în gură și o sugea ca pe bomboană. Le părea că așa mai bine au să-și aline foamea. Se uitau la mine cu niște ogaliși și plini de lacrimi și îmi spuneau: mamă, tare ni foame. Eu mă întorceam din fața lor, căci mă năbușeau și pe mine lacrimile și nu le puteam răspunde nimic. Își ștergeau lacrimile, se încurajau unul pe altul, dar se culcau tot flămânți. Anița ar fi luat pește de la lucru, dar dacă te prindeau, erai închis cel puțin 3 ani. O fată pe care o știau fusese închisă 7 ani pentru că luase un amărât de pește pentru mama ei bolnavă. Asta dacă nu te închideau pe nedrept, fără vreo judecată. Dacă pur și simplu nu le plăcea rușilor de tine, trebuia doar să te plângi de ceva și imediat te băgau la închisoare. Așa a fost de strict prin anii 43-44 până în 1945, cât a fost timp de război și cât a fost stăpânirea lui Stalin. Am fost tare apăsați. Nu puteai să deschizi gura să spui un cuvânt că nu poți sau trebuie ceva. Pe Vasile, băiatul mijlocil, l-au trimis să care apă cu calul și stătea mult cu picioarele în apă, desculț, îmbrăcat subțire și cu hainele rupte, așa că nu a durat mult și s-a îmbolnăvit. Anița îi lăsa pâine și o mână de fructe de pădure, iagăde, și pleca la lucru. Venea la amiază să vadă ce face și se ducea înapoi la treabă. Puștiu a rezistat. Anița s-a sfătuit și cu Mitruță că ar fi fost mai bine pentru Vasile pe barcă la pescuit, unde ar fi avut pește proaspăt, așa că l-a trimis pe ascuns, că și nu aveau voie să plece, pe barca lui Mitruță. Acolo Vasile a devenit bucătar și s-a mai îndrăvenit. Când iar s-au așezat un pic lucrurile, au fost anunțați că pentru iarnă trebuie să se întoarcă în locul din care veniseră. Un inginer rus, ascultându-i necazul Aniței, care cedase și începuse să se plângă, nemai având puterea să o ia din nou de la început, i-a spus că poate rămâne acolo dacă vrea să intre în echipa lui. Așa a ajuns să lucreze la construi case în echipa inginerului. Ba curăța hornurile, ba culegea moh, un fel de mușchi din tundră, ba căra saci de pâine, de unde cu multă muncă a reușit să facă haine din saci nefolosiți. S-au mutat într-o casă împreună cu alte 2 familii, făceau mănânci și colțuni din păr de câine, munceau și se luptau în continuare în fiecare zi să supraviețuiască. Femeile se grupau ca să meargă și câte 8-10 km prin sălbăticie în căutare de iagăde, singurele fructe proaspete care se puteau găsi pe acolo. Anița s-a chinuit din răsputeri să le procure și să poată trimite și băieților mai mari. Cu ele și cu ceva pește proaspăt din când în când au dus-o mai departe. La început ieșeau niște pete vinete pe picioare, ți era așa de somn că mărgând pe picioare dormeai, apoi se umflau gingiile în gură și se negreau dinții, se clătinau toți ca margica, părul din cap totul pica. La sfârșitul lui decembrie 1944, Anița s-a îmbolnăvit de tifos. A fost dusă la spitalul din Șuga, unde și-a pierdut cunoștința. Când și-a revenit, era deja 14 ianuarie 1945. A fost externată abia după o lună și jumătate, iar apoi 2 luni a trebuit să stea în casă, fiind foarte slăbită. Munca era oricum foarte grea, iar condițiile precare. Gerul puternic și lipsa hranei îngreunau lucrurile și pentru un om sănătos, ce să mai vorbim de o femeie slăbită de boală. Anița nu s-a mai putut duce la muncă, iar fapta aceasta a fost considerată de ruși nesupunere. Așa că a fost condamnată 2 luni de închisoare. Închisoarea era departe de locul unde stăteau și, ca să ajungă acolo, a trebuit să meargă noaptea cu o sanie, cu un localnic, prin pustiu și ghețuri, într-o mizerie și o sălbăticie care au îngrozit. Atâta groază, frică și suferință cât am avut în drumul acela nu am mai avut niciodată. Își poate închipui oricine în timp de iarnă, pe ger de 40 de grade, o femeie să facă un drum de 80 km pe o nartă cu oleni, sanie cu reni, prin troiene de întregul, fără niciun drum, prin păduri, prin pustiuri. Noaptea nu se vedea nimic decât o mătul că era alb. După ce a ajuns la Nâda, la raion unde era închisoarea, Anița s-a mai liniștit. Acolo au băgat-o într-o copere cu 3 femei tinere, iar după 2 zile au pus să facă fierturi la bucătărie pentru cei 18 bărbați și femei închiși acolo. Cum nimeni nu-i purta de grijă, se putea duce liniștită unde voia, își ocupa timpul la bucătărie, iar seara se întorcea în camera ei. Așa au trecut cele 2 luni, dar din cauza vremii nu s-a putut întoarce imediat și abia pe la sfârșitul lunii iunie 1945 și-a revăzut copiii. Sfârșitul războiului și întoarcerea acasă după 20 de ani.
Războiul se sfârșise. Băieții cei mari munceau pe bărcile de pescuit, Anița lucra și ea ce putea. Au crescut 4 câini și au făcut o sanie, au primit dreptul să aibă armă de vânătoare. Veneau cu pește sau vânat, așadar nu mai mureau de foame. La magazin erau și alte produse, iar dacă aveai bani puteai să-ți iei și de îmbrăcat. Băiatul cel mic, Toader, a început și el să lucreze cu calul, la căra lemne sau apă. A avut necazul când ghețurile se depărtau unele de altele. A căzut în apă și cu greu a scăpat cu bine. Și întâmplări de acest fel erau dese, dar nu contau. Băieții erau harnici, pricepuți și erau văzuți bine. Din vara lui 1949, băieții au scos-o pe mama lor de la lucru căci o puteau întreține. Iar în anul următor s-au scos cartele de pâine și puteau cumpăra câtă pâine le trebuia. Au cumpărat și o vițelușă. Anița culegea iagăde și muncea la adunat fân, ceea ce nu era lucru ușor pentru că avea de mers kilometri întregi cu barca, iar zonele erau inundabile și vara scurtă. Dar ei erau deja obișnuiți cu viața aceea aspră. Ce fusese mai greu trecuse. Acum erau bucuroși că au de mâncare și mai ales că sunt cu toții în viață și sănătoși. Anița a putut acum să și scrie o scrisoare celor de acasă, din sat. A aflat atunci de la o cumnată că mama ei a fost salvată de frații ei și luată în România. Apoi a aflat adresa fraților ei și a început să le scrie, iar ei i-au spus că maică sa a mai trăit 4 ani alături de ei și s-a stins pe 23 decembrie 1945. De când am început să primesc scrisori de la scumpii mei frați, mi-a părut că am reînviat din morți. De când ne-a răpit din cubul nostru și până m-am găsit cu frații mei, am crezut că sunt pierdută pentru totdeauna. Într-o așa mare depărtare și pustietate am fost duși. La sfârșitul lunii ianuarie 1956, Anița a plecat spre locurile natale, însoțită de băiatul mijlociu, Vasile, care primise o lună de concediu. Erau surprinși să vadă că în lume mai era și soare și oamenii erau îmbrăcați lejer, iar câmpurile erau pline de culturi de tot felul. În Mahala au găsit puține neamuri, dar au fost primiți bine și au petrecut acolo 2 săptămâni, povestind și întrebând despre evenimentele de demult și despre viața ce a urmat. Erau triști că mulți apropiați nu mai erau, iar casa lor era ocupată de oameni străini. A trebuit apoi să se întoarcă la Șuga și Anița se simțea iar ruptă de locurile natale. Nu mai voia să trăiască în ger și pustiu. Băieții au început să se intereseze despre soarta tatălui lor. Așa au aflat că el a murit într-un lagăr din Urali în 1942. Au cerut apoi să fie reabilitați, deoarece au fost ridicați pe nedrept, crezându-se că tatăl lor era primarul. După multe cercetări, scrisori și umblături, au primit răspuns în 1958 și li s-a spus că se pot întoarce acasă. Abia în februarie 1959, deci după 18 ani de la deportare, au putut porni cu toții spre casă. Însă casă, concret, nu mai aveau, căci era ocupată de alții. După ce au ajuns în satul lor, au stat la un cumnat o perioadă, dar pentru că aveau nevoie de bani, Vasile s-a întors la muncă, la pește, ca să poată susține familia. Apoi a umblat cam 1 an și jumătate să-și recapete drepturile și, după o lungă luptă cu autoritățile, au reușit să-și recapete locuința. Pe data de 13 iunie 1961 am intrat în casa noastră, curat la 20 de ani de când i-a luat din casă, în aceeași lună și în aceeași zi am intrat iarăși în casă. Casa era pustiită și grădina secătuită. Au luat-o iar cu toții de la început. Al câtelea început oare, nici ei nu mai știau. Au sădit pământul, au reparat ce era de reparat și au făcut iar gospodăria primitoare. Vasile a mai lucrat 2 ani la pește, apoi s-a alăturat și el familiei. Povestea manuscrisului. În 1985, fiul cel mai mic, Toader, moare. Această lovitură este prea puternică pentru Anița, care cade la pat și trece în neființă pe 30 august 1986. Anița se stinge din viață la 82 de ani în casa ei, în patul ei, înconjurată de dragostea copiilor, a nepoților și a strănepoților. Se odihnește bine meritat în cimitirul din Mahala, unde aștepta Toader, cel care a mai ținut de urât în lungile nopți ale Siberiei, atunci când Mitruță și Vasile erau plecați pe ape. Până să se stingă însă, Anița a mai făcut ceva extraordinar și anume ne-a lăsat mărturie toată experiența ei, pe care eu am redat-o aici extrem de succint, fără de care am fi avut lipsă o mare pagină de istorie. Și nu istoria a datelor și a statisticilor și a evenimentelor, ci una trăită cu adevărat, scrisă simplu, de o femeie simplă, fără veleități scriitoricești, care de mic a văzut infernul prin drama maică-si, apoi l-a și trăit la propriu, timp de 20 de ani, în care nu doar că a supraviețuit împotriva tuturor încercărilor nefirești, dar a avut grijă în acele condiții inumane și de cei 3 copii ai săi. Și astfel nu doar viața ei, ci și cartea ei au devenit împreună o victorie colosală împotriva tiraniei rusești. În 1982, la Cernăuți, cu 4 ani înainte să moară,
Anița îi dăruiește manuscrisul, un caiet gros de 360 de pagini, cu un scris frumos ca de copil, cu puține ștersături, majuscule sau semne de punctuație, nepotul ei, Gheorghe Nandriș, fiul lui Florea, cel care plecase la timpul potrivit, cu rugămintea să-l treacă peste graniță în România comunistă și să-l facă cunoscut oamenilor când se va putea. Iată ce spune acesta. Mi-e greu acum să recunosc că mi-a fost frică în anul 1982 să trec printre grăniceri cu acest manuscris. Am făcut-o totuși, pentru că am fost cuprins de un sentiment de enormă rușine pentru frica mea, pentru lașitatea mea de intelectual în fața acestei firave, dar colosale femei cu 3 clase primare, în fața căreia moralmente mă simțeam un pitic. După Revoluție, Gheorghe Nandriș, cardiolog, doctor în științe medicale și cercetător științific, îi adresează o scrisoare lui Gabriel Iceanu, în care prezintă povestea Aniței. În 1991, cartea este publicată pentru prima oară sub titlul 20 de ani în Siberia, destin bucovinean, având nenumărate reeditări de atunci, fiind tradusă în străinătate, în engleză, franceză sau germană și fiind distinsă cu premiul Lucian Blaga al Academiei Române, devenind poate una dintre cele mai puternice mărturii despre ce a însemnat gulagul sovietic. Vă recomand cu o căldură să o citiți din scoarță în scoarță, dacă n-ați făcut-o deja, și vă las și link-urile necesare de unde o puteți comanda în descrierea clipului. Eu am fost Andrei Ruse și abia aștept să ne revedem la următorul episod.